Bună și bine v-am găsit! Astăzi, eu și David ne-am angajat la... Da, ne-am angajat pentru că nu avem bani. Ne-am angajat să facem bani și banii îi facem într-un joc horror. Așa că hai să începem să jucăm. O să mergem în Bay 6 aici. Bineînțeles, astăzi, pentru că noi nu avem banii necesari să ne cumpărăm mașină, astăzi facem banii necesari să ne cumpărăm mașină. Asta vrem sau asta nu vrem? Ho, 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 dar bun cațen, bun cațen. Mamă, ce laga. Hai să-i dăm skip mai bine. Așa, skip. Bun. Mamă, dar ce microfon ai și tu. Bravo, bă. Holy shit, e deja horror. Microfon am. Ok. Pe ce interacționez că nu-mi dau seama. Pe VHS. Ok, pe alt. Pe alt îmi dau și așa. Ok, am înțeles ceva și nu prea am înțeles. O schemă pe care am învățat-o eu este că poți să iei astea. Poți să iei paturile astea care pot fi vândute și vă recomand dacă vă jucați jocul ăsta. Este chiar foarte șmecher. Să luați și voi paturile. De obicei se spawnează pe partea asta, poate să se spawneze și pe partea cealaltă. Dar voi încercați să nu fiți ca David și să nu uniți canapelele de paturi, că nu le vindem la bucată. Mamă, dar l-am gliciuit în backrooms. Lasă-le așa, lasă-le așa. Așa, bun. Ok, și acum o să mergem jos, unde nu vrem să mergem. Dar este obligatoriu, din păcate. Ne-a zis domnul Clark să mergem, așa că... Ho, ho, ho! Ui! Uhu! Uhu! Ah, Intră. voleu. Dă complet. Ia stai, intru eu. Mamă, Bă! Ui, ce scot graficile astea! Dar vezi că așa îi dai exit, trebuie să te duci un pic mai departe. Holy shit. Deja am găsit un luxury table. Mă duc să duc luxury table-ul ăsta. Deci în jocul ăsta tot ce trebuie să faceți este să vă duceți în complex, să luați mobilă și mobila asta o să vină paying customer se numește, da? Deci trebuie să aveți un job ca să vă jucați jocul ăsta. Dacă nu o să aveți experiență. Vă zic eu din experiență, da? Experiența pe care nu prea o am. Și tot ce trebuie să faceți voi este să aduceți ce luați de aici jos, din backrooms, și pe astea să le vindeți pentru bani. Banii pe care noi o să-i folosim să ne luăm ce vrem noi. Dar până atunci, dacă vă place, David, zi tu, ce ar trebui să dea? Ce ar trebui să apese? Butonașul de like și subscribe! Butonașul de like și subscribe! Ar trebui să dați un coment cu ne plac fanboy. Bun coment! Și, bineînțeles, linkurile la ambele conturi de TikTok o să fie în descrierea videoclipului. Hai să avem grijă să nu ne pierdem până mai vorbim noi de tot ce se poate întâmpla. Pe shift eu dau sprint. Ia și tu ăsta. E ăsta. Îmi exclam. Ia-l în mână și hai să mergem. Dă-i sprint.
e foarte horror. Ce pot să vă zic eu, este chiar horror. Cred că s-a dus conexiunea cu David. Așa. Nu știu, vă rog, este... Din păcate, avem niște dificultăți tehnice în backroom și s-aud mai multe prostii. Hai să sperăm că nu ne întâlnim cu cineva acolo. Bineînțeles, dacă nu v-ați uitat la filmul Backrooms, probabil este undeva pe site-uri la care puteți să vă uitați la orice film vreți voi. Nu știu. Duceți-vă și găsiți-l, uitați-vă și o să înțelegeți tot ce facem noi aici. Sau probabil nu o să înțelegeți nimica. Totuși, dacă sunteți prea mici, dacă aveți sub vârsta de 5 ani, nu vă recomand așa ceva. Vă rog frumos, nu vă uitați la vârsta de... Nu vă uitați la Backrooms dacă aveți vârsta sub 8 ani. Vă rog. Și să nu intrați pe site-uri interzise. Tu taci din gură! Holy shit, mi s-a blurat calea. Mi s-a blurat viziunea. Hai bă, vii și tu? Bă, susțineți becurile. Cred că în jocul ăsta, din ce știu eu, trebuie să repar și becurile. Când? Va, la un moment dat. Vedem ce e aici. Catalog de upgrader. Flashlight. Hai bun Backrooms aici. $250. Nu am nici un ban. $0. A, noi trebuie să și deschidem, bă. Dar de acum mai târziu să deschidem. Cum deschidem? Nu știu, chat. Nu știu deloc, absolut deloc. Trebuie să ne dăm seama singuri. Bă, am auzit numai eu asta. Dar ce ai auzit? Hai înapoi în Backrooms. Deși înapoi să merg în Backrooms, am foarte, foarte frumos. Am să mă duc și am să-mi dau volumul mai jos. L-ai auzit și tu, nu? Unul care face e? Dar nu vreau, nu vreau să n-am volum, așa că îl las. Ok, alt. Hai să intrăm în Backrooms. A, da, eu am ieșit din păcate din Backrooms. Dar nu știu cum se intră. Trebuie să te duci un pic mai departe. De asemenea, dacă vreți să vă jucați acest joc chiar foarte șmecher, nu linkul va fi în descriere, în schimb o să aveți numele în descriere și sper să vă placă. Dacă... Jocul ăsta! Bă, dar du-te un pic mai departe de ușă și după aia. Mamă, dar ce sunete! Dacă nu mă auziți, ziceți-mi, o să repar absolut tot în videoclipul următor. Hai, David. După cum am zis, dacă vă place, nu uitați să dați un like ca să mă ajute cu algoritmul, să mă dea acolo să vadă mai multă lume videoclipul. Poate reușim să ajungem și noi la 50 de abonați până la sfârșitul, să zicem, verii. Asta facem. Hai, ăsta să fie golul nostru. Videoclipul ăsta ar trebui să apară în acea zi în care îl filmez. Bă, noi cred că trebuie să ne și întoarcem, știi, nu? Lasă, hai să mergem. Dar noi trebuie să deschidem magazinul. După. Acum suntem... Hopa! Hopa! Nu cred că vreau să merg acolo, nu știu cum. Da, eu vreau. Eu nu.
Oh! Ce-i asta? Ma! O grămadă de scări în jos. Vino și tu. Eu nu cred că vreau să vin, dar ok, hai. Explorăm pentru voi, da? Oh, dar trebuie să aștept ca să intru. Nu mă lasă să intru. Ieși. Nu, nu știu. Eu am să merg înapoi. Oare să mă arunc? Eu recomand să nu. Este foarte horror jocul, după cum vedeți. Da? Deci Nu mai pot. doar muzica mie personală îmi dă fricuții. Eu îți recomand să vii și tu să ieși. Este ora 3 dimineața, chat. Acum am văzut. Din ziua a doua. Nu știu câte minute are filmarea asta, nu știu câte minute o să aibă videoclipul. Probabil nu o să fie foarte lung. Facem 100% și partea a doua, dacă vreți. Și dacă vrea și David să vină. Dar ce eu? Cum eu să nu vreau? Da. Pahar. Nu, te rog, eu nu te apuca, că îmi iau și copyright și îmi iau și brain rot. Doar de la a mă gândi la Bă, acel... nu mă lasă să mai ies. Văleu e întuneric. Las că vin și eu. Alex, Vin și eu. Alex, sunt altundeva. Cum adică ai ieșit și te-ai spawnat altundeva? Da, Să mor tu! da. Fuck. Un pahar. Cel mai bun e clar. Am intrat și eu. E bun, e natural. What the fuck? Unde ești? Sunt acolo la începere. La piscină? Nu, sunt acolo unde ai intrat. Am găsit un No. Alex. David. Este aici un player. O formă de player. Bă! De ce m-am dus? E still life. Ce e? Am să activez flashlight-ul, deși nu l-am. Nu am bani să-mi iau flashlight și nu l-am. Alex! Bă, varăle, și mie mi-e frică. Nu cred că ești tu ăsta. Nu cred că ești tu ăla. Bă, frate, mi-e frică. Dar și mie. Google în pahar. Cel Nu. mai bun e clar. O să-mi iau copyright. Curul în pahar. Mă cac pe volan. Nu cred că vreau să mă duc în partea aceea, da? Mi s-o scared. No, mi murit. Hold to Aparent break am descoperit ceva entitate. Hold to break free. Ce e asta? Apăs E și nu se întâmplă nimic. Cred că... Nu știu dacă se aude. În sfârșit, gata. Point activ. E activ. Am putut să ies. Bă, știi cum să te întorci? Nu, în niciun caz nu știu. M-am întâlnit cu vreo 3 entități care... Sigur nu erai tu, te-am văzut de 3 ori. Mâna în cap. Și m-am întors înapoi. Bă, eu cred că mă omor. Ai auzit? Fă ce vrei tu.
Ok, hai să mergem înapoi. Nu vreți și voi? Cine se uită la videoclipul ăsta și nu mai știu pe unde am plecat. Oficial, cred că sunt gătit. Ba nu, nu sunt gătit. Da, și eu, cum ce plouă. Chiar că ce plouă. La noi, acum... Și a tunat. Acum când filmăm noi, efectiv, este absolut horror. Casa e toată... E tot negru în casă. Și noi tun afară și noi jucăm ceva horror. Ce horror. Că suntem tafi. Oh, cineva a cumpărat ceva. O venit și a cumpărat scaune. Oh, mulțumim. Gugu în pahar, cel mai bun e clar. E fresh, e natural. Am să mă duc să iau un flashlight. Da, eu cred că mă omor, Alex, mă duc la ăsta și știu că o să-mi iau un jumpscare mare. Oh, bună! Sigur nu ești Alex, da. Știu... Da, o să dau leave. Da, nu da live, că poți să te respawnezi dacă mori. O, da? Da. Ah, ok. Ai dat deja? Nu. Revive. 17 secunde, 16, 14, 12. Voleu, ce plouă! Dar nu cred că poți să mai respawnezi. Ba da, puteam. Puteai. Îmi zice că s-a expirat. Și acum cred că m-am pierdut și eu. Da. Alex, Da. hai Vărule, acum. ce se aude? Hai să nu mai jucăm. Ok. Aici se termină videoclipul. L-ați văzut? E capitanul. Aici se termină videoclipul. Dacă vreți să vedeți și partea a doua, vă rugăm, nu cred că vreți să vedeți și partea a doua. Chiar nu cred că vreți să vedeți și partea a doua. Până atunci, totuși, dacă vreți, dacă nu vreți, comentați, vă rog eu, la videoclip și noi ne vedem data viitoare! Yay!